Mai așteptați-mă, ochii Barniovici. Prima dată în viață mi se întâmplă așa ceva. Invită la masă musafir de seamă și n-ai ce mânca. E un prost. Trebuie să recunoaștem. Ce e a lui, e a lui. E într-adevăr prost. Da. Și s-a îmbătat înaintea tuturor. Da, m-am dus la îndeplinire ideea mea. Să-i dau să bea zdravă. Uite, domnilor, în împrejurări din astea, unul ca Robinson e prețios. Prețios? E aur, nu om! Bea și laudă. Laudă și bea. Gustă cu un aer de cunoscător, dar nu consimte să bea fără gazdă. Și Carandușev a căzut în cursă. Repejor, a uitat și pe ce lume se găsește. E vesel ce spuneți, domnilor, însă mie, fără glumă, mi-e foame. Ce aveți acolo? Țigări de foi. Nu, ce atârnă pe perete. Recuzită de teatru? Cum să fie recuzite? Uite, asta e o armă turcească. Pistolul ăsta... Pistolul ăsta? Bagă de seamă, e încărcat. Nu ai nicio teamă. De încărcat ori de nu e încărcat, pericolul e același. El tot nu trage. Uite, îți dau voie să tragi în mine de la 3 pași departare. Te rog. Vă înșelați? Pistolul acesta poate sluji? Să bați cuie în perete. Nu, Serghei Sergheici, nu spune asta, să știi. E un proverb rusesc. Din greșeală te poți împușca și cu un băț. Nu doriți o țigară? Nu, pentru mine sunt prea scumpe, prea scumpe. Sir Robinson, fumați? Eu? Ciudată întrebare. Dă-mi, te rog, 5 bucăți. Dar unde sunt doamnele noastre? Da, unde sunt? Unde-s doamnele? Aici sunt, doamnele, aici sunt, liniștește-te. Ce faci? Mă Ce rog, faci? Astâmpără-te cu băutura. eu mă cunosc, dar uite-te la ei. Toți sunt veci, eu sunt doar bine dispus. Sunt fericit, astăzi eu triumf. Da, mai încet. Serghei, te rog, nu-ți mai bate joc de Iulie Capitoneci. Ne doare să vedem cum ne mâhne și pe mine și pe Larisa. Mătușico, uite, poftim, ca să-ți fac plăcere, termin într-o clipă cu toate astea. Iulie Capitoneci. Ce doriți? Vreți să bem Bruderschaft? Bruderschaft, ai spus? Da. Mă rog, cu plăcere. Dar unde e Larisa Dimitrievna? Cum, se ascunde de noi? Nu. O trimit îndată. Ce bem? Burgoni? Burgoni? No, de Burgoni te rog să mă scutești. Eu sunt un om simplu. Atunci ce? Uite ce, cred că e timpul să bem amândoi coniac. Ai coniac? Cum să n-am? La mine se găsesc de toate. Hei, Ivan! Da, poftiți. Adu coniac. Pahare mari, nu recunosc paharele. Pahare mari nu recunosc. Mon ami, la sens. Mon ami, re capitan. S-a zis cu Carandușev. Eu am început, iar la Sergiu dă gata. Să bem Bruderschaft. Victima mea, tu ești victima mea, eu sunt victima ta. Și protectorul, cât sunt de fericit. Sunt de fericit. Larisa. Coniacul. Larisa! Prietene, lasă coniacul, prietene! Ilia, sunteți gata? Gata, Serghei. Chitara e la tine? Nu, Serghei. Dă o fugă a 2 imediat. Aș vrea, înainte de plecarea cu luntrile, să o rugăm pe Larisa Dimitrievna să ne cânte ceva. Dar plimbarea noastră nu o să aibă niciun has fără Larisa Dimitrievna. Merită să plătești cât de mult o asemenea plăcere. Ei, dacă merge și Larisa Dimitrievna, dau bucuros câte o rublă de argint la fiecare văslaș. Închipuiți-vă, domnilor, că și eu gândeam la fel. Uitați-vă cum ne-am nimerit. Credeți că ar fi posibil? Pe lume nu există nimic imposibil, Mochi Barniovici. Spun filozofii. Robinson însă, domnilor, e deprisos. A petrecut cu vârși îndesat. E deja beat. Plimbarea asta e un lucru serios. El nu face parte din societatea noastră. Răbdare, domnilor, vă scap eu îndată de el. Robinson! Ce poftești? Robinson, ia spune, vrei să mergi la Paris? Când la Paris? Asta seară.
Bine, dar știi că pentru astă seară pregătisem aia peste Volga. Mă, nu, cum vrei, tu pleci peste Volga, eu plec la Paris. Da, dar n-am pașaport. Asta e treaba mea. Eu aș vrea însă... Însă ce? Uite, te duci la mine acasă, acolo mă aștepți, te culci, dormi, faci ce vrei. Eu în vremea asta alerg în 2-3 locuri după treburi, înțeles? Dar mi-ar face plăcere să ascult și eu Ah, și te țigară. mai pretinzi, artist, da, așa, mă faci de râs. Bate palma! Te hotărâm, mergem! Mergem! Ah, Parisul, domnilor! De mult mă bate gândul într-acolo! Foarte bine, Robiță, plece la Paris. La Serge! Larisa, de ce ne-ai părăsit? Nu mă simt prea bine. Bună la Serge! Știi că am băut cu logotnicul dumitale, Bruderschaft? Acum suntem prieteni